Bun venit la etalarea de tarot pentru ascendent, lună, soare, rac. Să vedem ce avem pentru voi, pentru luna decembrie sau poate chiar ține mai mult. Ce ne poate promite pentru voi și cred că se deschid cărțile pentru că văd că mi iese să încep să se... Ok, deci începem. Prima săptămână aveți Împărăteasa. Dar n-ar spune, chiar dacă a trecut o săptămână, chiar dacă începe de acum imaginea respectivă, eu zic că ceva se anunță aici cu abundență pentru voi. E încântător de frumos și poate aveți creativitate multă. Regina de spade. Cu siguranță veți avea timp să vă ocupați de talentele, abilitățile voastre pentru că aveți regina de spade. Și este ca și cum acum aveți autoritate. Regina de cupe, care puteți fi voi, și luna. Nu uitați că voi sunteți guvernați de lună și luna poate fi mama sau poate fi imaginea voastră. Să vedem ce avem aici. Mai pic că lumina aceasta parcă cade prea mult și nu se vede bine. Ok. Deci, haideți să vedem acum ce avem aici pentru voi. Aici avem 4 de bâte, carul, care este cartea voastră, și asul de spade. Eu aș spune că aici te confrunți parcă cu niște probleme, dar taci, nu spui nimic. Și încă ceva, cu noul ăsta de spade, 3 de bâte, drăgostiții, eu aș spune să nu mai aveți încredere sau să nu aveți încredere în colegii voștri de muncă, pentru că aici are de-a face în primul rând cu succesul vostru. Carul sunteți voi și acest as de spade cu 9 de spade înseamnă un stres. O tensiune pe care o simțiți, da? Haideți să vedem atunci ce avem aici, ce putem clarifica pentru voi. Împărăteasa, să știți că este în esență bunătatea, este grația, talentul pe care îl aveți și ceva extraordinar care se poate întâmpla în viața voastră. Să vedem ce avem aici pentru voi. Deci vom clarifica Împărăteasa, avem Pajul de cupe și avem Regele de bâte. E bine, cam în toate etalările în care avem Împărăteasa și Pajul de cupe, pentru cei care așteaptă, pentru tinerii căsătoriți care își doresc foarte mult un copil, să știți că aici e posibil să aveți o veste încântătoare de sarcină, pentru că Împărăteasa, în general, cu Pajul de cupe, asta aduce. Regele de bâte, o fericire extraordinară, vedeți imaginea de aici. Deci, într-un an de leu, 2025, unii devin părinți. Dacă nu se aplică la voi, iarăși este o veste extraordinară de schimbare a unui job sau pur și simplu să fie ceva, aș spune, ceva la care poate chiar nu v-ați așteptat din partea șefului sau chiar din
din partea companiei unde lucrează posibil partenerul vostru de viață. În momentul în care aveți acest rege de bâte, este un curaj aparte. Poate vă impuneți, pentru că aveți aici regina de spade. Justiția și luna, din nou. Aveți de 2 ori luna. Justiția. Vi se face dreptate în ceva. Încă ceva, luna, din nou, poate fi familia de pe mamă, de pe linia mamei, da? Iar aici parcă se face dreptate. Cineva v-a neglijat, cineva a încercat parcă să vă sustragă ceva, iar aici se face dreptate. Bucurie, dans, fericire, abundență, wow, și soarele, wow! Deci pentru unii dintre voi să știți că veți avea autoritate la locul de muncă, posibil pentru unii dintre voi chiar să aveți mari surprize pe această linie și vedeți voi, tatăl este, de ce a apărut? Tatăl este soarele, mama este luna. Aici, cu siguranță, cu luna, justiția și regina de spade, posibil să fie apariția unor complicații în chestiuni legate de o proprietate. Pentru că asta se vede aici. Și ar trebui să vedeți cum vă înțelegeți de fapt cu rudele, pentru că posibil pentru unii dintre voi treiul acesta de cupe să fie chiar o vizită a rudelor în casa ta. Este extraordinar, se simte extraordinar cu 4-ul acesta de bâte, pentru că voi întotdeauna sunteți primitori, dar vedeți voi că în spatele acestor lucruri se ascunde de fapt cu totul altceva. Evitați să faceți afirmații care nu sunt bune, chiar dacă vreți să ieșiți dintr-o culpă, să nu mințiți, ci pur și simplu mai bine nu spuneți nimic, pentru că luna doriți să fiți aproape de ei sub o formă sau alta, dar nu este cazul. Iar aici, cu siguranță, pentru mulți dintre voi, dacă aveți în grijă părinții, aici vi se cere să le dăruiți părinților mult pentru a avea binecuvântările. Treia la acesta de cupe este felul de a spune să nu te zgârcești prin a îngriji părinții tăi sau prin a te implica. Da? Dar cu siguranță luna, să știți că mai ales cu regina de spade, aduce niște probleme de sănătate. 6 de monede, regina de spade. Wow! Aici este mândria, cei din jurul tău care se mândresc cu tine. În plus, vei câștiga faimă și respect la locul de muncă. Și asta pentru abilitățile tale și bineînțeles că aici este un plus, o primă, care ți se acordă de drept. Și vedeți voi aici, vreau să vă arăt ceva frumos aici. Combinația, treiul acesta de cupe este un 3 care vă oferă bani, iar aici erau 3 care duc această barcă care trebuia pur și simplu să vi se fure acel lucru, da? Iar aici este un nou început pentru voi. Și într-un an cu soare.
Aici are o semnificație extraordinară, mai ales cei care doresc să știe de un remediu foarte frumos și foarte bun, eficient, într-un an cu numărul 1 în care nu vă mai întâlniți decât după 9 ani de zile, sunteți invitați să veniți la webinar. Carul, Marea Preoteasă și 5 de spade. Să nu-ți destăinuiești planurile tale cu ceilalți și nici chiar cu prietenii sau cu familia, pentru că cineva va încerca să te împiedice. Aici îți spune pur și simplu, fii înțelept și ține secret ceea ce vrei să faci. În primul rând este cartea ta, Carul, deci ține secret ceea ce vrei ca tu să faci. Pentru că aici este o schimbare extraordinar de mare și este de fapt energia ta, ce este mai bun în tine, ceea ce tu vrei de fapt să realizezi. Să vedem care este de fapt sfatul, ce ar trebui să știi. Și cred că putem începe. Toate întârzierile tale au luat sfârșit. Ceva neașteptat, spontan, îți aduce noroc. Și poate pentru unii dintre voi acel car este chiar o mașină nouă. Niciodată nu se știe. Extraordinar. Asul de primăvară. Este timpul să iei acțiunea și, bineînțeles, aici este o carieră extraordinar de frumoasă. 6 de primăvară. Aici sunt vești extraordinare care îți aduc, de fapt, câștiguri financiare, succes și recunoaștere publică. Marea Preoteasă. Sfătuiește-te cu tine și cu nimeni altcineva, da? Pentru că asta vrea să-ți spună. Să reflecți înainte de a face acțiunile respective, să ai încredere în intuiția ta, ai o intuiție extraordinară și să încerci pe cât posibil să nu comunici cu ceilalți pentru că ți se fură ideea. Simplu. Cu acestea fiind, vă doresc o lună frumoasă. În curând va fi postarea pentru 2026. Vă aștept cu mare drag și pe Astrovedic, unde veți învăța multe lucruri. La revedere și dacă într-adevăr rezonați, vă rog chiar să vă abonați, pentru că este un mare ajutor pentru mine după ceea ce văd pe piața YouTube-ului în general. În momentul în care ai de-a face numai cu o limbă străină, cu engleza, toată lumea se înscrie, toată lumea merge pe canalele respective, dar în momentul în care avem de-a face, chiar dacă suntem milioane de români, există o strângere de inimă, poate, nu știu cum să o numesc, dar mulți dintre noi cei care au făcut YouTube de la început și la început făceam în engleză, am observat o mare diferență în ceea ce se acordă o atenție mult mai mare în engleză decât chiar în limba română, pentru că există parcă o discrepanță. Vă doresc succes, numai bine, nu știu de ce am spus-o aici la această zodie, dar mă simt aproape de voi și aștept comentariile voastre. Mai bine, la revedere!